are câteva meciuri ușoare în această perioadă. Zidane a preluat echipa într-un moment favorabil, într-un moment propice. A fost Deportivo, acum este Chivon. Etapa viitoare, Real joacă la Betis, o altă candidată la retrogradare. Apoi pe teren propriu cu Espanyol. Urmează deplasarea la Granada și abia în 13 februarie Real Madrid are un meci mai serios acasă cu Athletic Bilbao. Bine. Marcelo, Toni Kroos, Pepe, Modric, primit de la Isco, din nou Isco, strecoară mingea pentru Carvajal, Carvajal în fața porții, 4-0.